Sfântă Maică Domnului, te rog să mă însoțești în această seară, să-mi acorzi protecția ta divină. Îți mulțumesc pentru toate binecuvântările pe care mi le-ai oferit în această zi și te rog să mă ajuți să înțeleg și să accept voia lui Dumnezeu în viața mea. Îți evidențiez toate greșelile și necazurile mele și te rog să mă ajuți să le depășesc cu încredere și curaj. Îți cer să veghezi asupra familiei mele, să ne-o proteji de orice rău. Îți mulțumesc pentru iubirea și grija ta necondiționată și te rog să mă înveți să fiu un copil demn de tine și de fiul tău. Îți încredințez această noapte și toate visele mele și te rog să mă păzești, să mă călăuzești în tot ceea ce fac. Îți mulțumesc, Preasfântă Maică, pentru tot ajutorul tău și te rog să rămâi mereu alături de mine.